Hei, bine v-am regăsit la Vapează Liniștit, eu sunt Andrei și astăzi vom discuta despre o gamă de lichide numite Basics. Dacă ești nou pe acest canal, te invit să te abonezi pentru a fi la curent cu cele mai noi recenzii legate de vaping. Aceste lichide le am de la globalhub.ro pentru a le testa și a le face acest video și bineînțeles că le găsiți la ei pe site. Iar dacă faceți o comandă de minim 200 de lei, puteți introduce cuponul de reducere Vapează Liniștit pentru un 5% discount. Aceste lichide sunt 5 la număr. În mare parte sunt niște lichide pentru lung inhale, dar este și un lichid pentru metele, care este un lichid cu tabac. Înainte de toate, aceste lichide vin într-un recipient de 60 de mililitri, unde avem 50 de mililitri lichid extra aromat, ceea ce înseamnă că poți să-ți mai pui un singur nick shot sau poți să-ți pui bază dacă îl vrei pe zero. Și o să le iau în ordine crescătoare, de la cel care mi-a plăcut cel mai puțin la cel care mi-a plăcut cel mai mult din gama asta și să-i dăm bătaie. Și am să încep cu primul lichid, care se numește Strawberry Gummy Vapor Production, dar are 4 stele. Flavor Sensation 5 stele, deci aroma trebuie să simtă foarte bine. Throw Heat 2 stele. Pe inhale se simte o gumă cu gust de căpșuni, iar pe XL se simte ceva fructe de pădure, dar așa foarte fad se simte pe XL și îți rămâne pe aftertaste, evident. Eu nu sunt fan lichide gumate. Dacă ați urmărit recenzia mea la lichidele Bubblegum, cele de la Off The Record, știți treaba asta. Deci Strawberry Gummy nu a fost pentru mine. Mai departe vom discuta despre Sugar Cookie, care este un desert, un custard. Și ne uităm iarăși pe Vapor Production, avem 5 stele, pe Flavor 5 stele și pe Throw Heat, ostia. Pe inhale se simte scorțișoara, este foarte potentă în acest lichid, după care pe XL simți vanilia și se simte ca o prăjitură, practic. Este un lichid interesant pentru cei care preferă deserturile, prăjitură cu scorțișoară și vanilie. Următorul lichid despre care vom discuta se numește Butterscotch Reserve. Vapor Production avem 4 stele, Flavor avem 4 și Throw Heat 1. Bă, mă așteptam ca la lichidul ăsta, fiind tabac, să am un throw heat mai mare, dar nu e chiar așa. Pe inhale se simte un tabac ruian în combinație cu butterscotch-ul, da, se simte o notă alcoolică chiar pe inhale, iar pe XL se simte o notă de caramel. Este foarte bun lichidul ăsta, mai ales pentru cei care preferă lichidele cu note alcoolice. De exemplu, dacă ați vapat XO-ul de la King's Dew, ar trebui să încerci și acest butterscotch pentru că sigur o să-ți placă. A fost un lichid chiar ok, doar că eu cu lichidele de genul ăsta nu prea mă împac, adică hai că vapez un tank, două, dar nu pot să zic că l-aș vapa-o mereu. Dar cum spuneam, pentru cei care preferă lichidele cu note alcoolice, acesta ar putea fi o variantă bună. Și trecem la următorul lichid, care se numește Caribbean Passion, da, care este un fruct. Este un juicy peach. Dacă mă aveți la follow pe Instagram, și bineînțeles, dacă nu mă aveți, dați-mi un follow pe Instagram ca să fiți la curent cu tot ce fac. Sigur ați văzut lichidul ăsta în multe postări. Ăsta este un lichid care mie mi-a plăcut. Nu la fel de mult ca cel care va urma, care e pe locul 1 în topul meu. Ăsta este pe locul 2, dar este un lichid care merită încercat, mai ales dacă îți plac lichidele cu piersică. Eu zic să mergi pe ăsta. Vapor Production avem 4 stele, Flavor avem 5 și Throw Heat 2. Ce am simțit în lichidul ăsta? Pe inhale am simțit, bineînțeles, o piersică zemoasă și am simțit și o căpșună, dar căpșuna aia nu este foarte potentă. Nota principală este piersica, urmată de căpșună, iar pe XL îți lasă un aftertaste de măr roșu. Eu asta am simțit, am simțit și un măr roșu acolo, care la fel nu este foarte potent. Deci nota principală este piersica și se mai simt și aceste două note. Ei spun că ar conține și pineapple, adică ananas. Eu nu n-am simțit niciun ananas în lichidul ăsta. Deci da, astea sunt notele pe care le-am simțit și mi se pare un lichid super bun, mai ales dacă ești fan piersică. Delicios. Și acum lichidul care mi-a plăcut mie cel mai mult din gama asta este Blueberry Cake. Ca Vapor Production avem 5 stele, 4 stele la Flavor și o stea la Throw Heat. Pe inhale se simte plăcinta cu afine, se simte efectiv coca urmat de afine, iar pe XL
un strop de vanilie. Foarte bun a fost lichidul ăsta. L-am vapat pe Aspire BP80, bineînțeles pe dripperele mele de acasă. Un lichid care mi-a plăcut foarte mult. Ăsta împreună cu Caraiben Passion, ăsta cu Juicy Peach și Butterscotch-ul merge băgat din când în când pe un metele. Și cam asta a fost recenzia lichidelor Basics. Îți mulțumesc că ai urmărit această recenzie, iar dacă ți-a plăcut, nu uita să apeși butonul de like, să te abonezi la acest canal pentru mai multe recenzii, apasă butonul de notificări ca să fii anunțat atunci când eu încarc un clip nou și noi ne vedem data viitoare cu altă recenzie sau videoclip. Până atunci, vape on și toate cele bune!